cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața, oameni buni! Vești bune după emisiunea de ieri. Au sunat telefoane mai multe. Eu mulțumesc tuturor celor care cu multă deferență și-au exprimat sentimentele după emisiunea respectivă. Le doresc mult succes în continuare în activitatea lor administrativă și politică. Trebuie să vă spun că fiind joi, a apărut și Mesagerul de Neamț, numărul 591, ne îndreptăm spre numărul 600. Un număr în care eu vă recomand, așa, pentru istorie, să citiți dosarul ATI, adică secția care a luat foc în Spitalul Județean de Urgență, aduce în prim plan marea crimă COVID din Neamț. Eu vă rog să-l citiți, pentru că puteți înțelege cum o decizie politică poate schimba soarta multor oameni. Pentru că decizia de a face Spitalul Județean de Urgență Spital COVID a fost una catastrofală pentru județul Neamț la vremea aceea, în condițiile în care, și se demonstrează în articol, înainte se spunea clar că nu există condiții pentru ca acest spital să devină spital COVID. El trebuia să devină eventual în faza a treia a pandemiei. Dar merită citit, pentru că așa vedem și noi cum politicul e în toate, chiar și când e vorba despre o pandemie. În rest, multe rubrici pe care le cunoașteți, dar și despre profesorii care au obținut nota 10 la definitivat, un material scris mai de mult, dar acum a venit rândul, și multe alte materiale, plus un supliment de 4 pagini despre un preot, nu despre un popă. Că popii sunt mulți, preoți sunt puțini și în Biserica Ortodoxă. Deci un preot care de ani de zile face în fiecare vară o tabără la el în parohie, o parohie mică, Filioara, și vin sute de copii care fac tot felul de activități. De cele mai multe ori, tabăra asta, oricum, cât se mai dădeau bani din alte părți, dădeau sume mici, dar tabăra era din, ca să spunem așa, cu forțele proprii ale preotului, în special, și ale parohiei. Merită ca acești oameni să fie din când în când amintiți și scoși în evidență. Deci asta e cu ziarul. Avem ziua de joi și invitat primarul Andrei Carabela de la Piatra Neamț. Bună dimineața! Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație. Salut pe toți cei ce vă urmăresc cu drag la fiecare cafea de dimineață. Știți, unii cu drag, alții cu lămâie. Păi da, e și cafea de dimineață, nu e dulce pentru toată lumea și da, gusturile nu se discută. Dar trebuie să recunosc că și eu am fost impresionat de calendarul administrativ. O idee genială. Sfinții, sunt convins că sfinții, probabil mă va viza și pe mine acest calendar, n-am cum să scap, dar e clar curiozitatea. Dacă stau bine să mă gândesc acum, cred că nu găsi repede. Surpriza. Nu, n-am deschis subiectul pentru vă las să-l pregătiți temeinic, așa cum faceți de obicei. Bine, ne vom gândi. Deja am discutat cu câțiva colegi să facem un calendar de genul ăsta. Poate îl scoatem și tipărit. Ar fi frumos. Sper acum să nu am dedicat mai multe zile. Asta este... Da, acum să vedem cum vor poza în calendar cei care... Sigur. Poate scoatem și un ban după ce facem poze în calendar. Bună idee să monetizați. Da. Bun. Haideți să începem cu un subiect foarte la modă, deși el nu este discutat în public cum ar trebui să fie discutat. Nu e niciun fel de aluzie. Ieri, Consiliul Județean, pe repede înainte, a făcut o ședință. Conform zicerilor domnului Asaftei, trebuia să facă ședința
Musai înainte de ședința de guvern de astăzi. Nu reușesc să fac legătura asta, de ce Musai înainte? Dar eu știu că lumea se pregătește să nu piardă chiar toate privilegiile care există pe unele locuri prin administrație și faci genul ăsta de reorganizare ca să păstrezi ce ai, cred. Nu știu, n-am stat să mă uit. Eu, cum să spun, țin foarte mult la declarațiile publice ale domnului Asaf. El cred pe cuvânt că trebuia să o facă înainte de ședința de guvern. De ce? Poate o să ne explice într-o conferință de presă astăzi, mâine. La dumneavoastră în primărie, cum stați cu reorganizarea? Vă grăbiți să o prindeți ședința de guvern sau nu? Nu vrem să facem nicio reorganizare artificială pe repede înainte. Am făcut tot ce ne-a stat, tot ce ne-a stat în putință până acum, să rezolvăm acele probleme acolo unde suntem descoperiți din punct de vedere al rolurilor, responsabilităților, activităților esențiale pe care trebuie să le urmărim. Recunosc, ne surprinde această ordonanță. Mai aveam de făcut niște lucruri. Eu vă cred că am mai spus la dumneavoastră în emisiune. De la începutul mandatului am avut acest obiectiv de a optimiza activitatea primăriei și a fiecărui compartiment de specialitate din aparatul primarului. De aceea am făcut trei reorganizări succesive pe plus, văzând unde avem lipsuri, unde avem nevoie de oameni profesioniști, competenți, bine pregătiți și de specialiști în domenii tehnice. Am organizat zeci, chiar sute de concursuri, din păcate cea mai mare parte a lor fiind soldate cu eșec, pentru că există un dezinteres din partea... De fapt, este o problemă cu forța de muncă cu care se confruntă atât mediul privat, cât și mediul public. Este, cred că, evident pentru toată lumea. Într-un fel se vorbește pe Facebook că vrem locuri de muncă, dar atât mediul privat se plânge că, de fapt, nu reușesc să atragă noi angajați bine pregătiți, cu așteptări rezonabile din punct de vedere salarial. Același lucru se întâmplă și în mediul public. Nu am reușit să acoperim toate nevoile din punct de vedere al personalului. Scopul meu, un lucru pe care l-am și declarat în interiorul ședințelor cu șefii de birouri, servicii și direcții din primărie, le-am zis anul acesta că este ultima reorganizare cu plus, urmând ca de la următoarea să dăm afară. Obiectivul fiind să acoperim toate acele posturi cheie unde mai aveam nevoie de specialiști, de personal tehnic bine pregătit. Acum încă nu am acoperit toate aceste nevoi, dar nici nu facem artificii în scopul de a fenta această ordonanță, care, din punctul meu de vedere, și o spun fără cu toată răspunderea, este greșit, cam plin exercițiu de implementare al proiectelor cu finanțare europeană. Când vrei să absorbi 80 de miliarde de euro din PNRR, ai nevoie de oameni cu care să implementezi proiectele astea. În momentul în care faci astfel de, iei astfel de măsuri, te expui în un risc foarte mare, să nu ai capacitatea administrativă de a implementa proiectele respective. Am încercat și nu vă ascund că după ce la începutul acestui an am echipa de implementare proiecte a primăriei a suferit niște modificări prin faptul că doi dintre colegii mai experimentați, mai implicați, au dorit să plece la o altă instituție din dorința de a se implica în niște proiecte majore de infrastructură. Și nu s-au întors încă înapoi?
Ei au vrut, au venit, cred că de două luni, cam de o lună și jumătate, să-mi declare intenția de a se întoarce în primărie, pentru că, din păcate, acele proiecte par să fie un eșec. Haideți să o spunem de pe aia dreaptă, cei doi au plecat la Consiliul Județean. Eu nu am vrut să spun, este adevărat dacă tot ați spus asta, și acum au dorit să revină, considerând că aportul lor este unul real în echipa de implementare proiecte a primăriei, pentru că aici facem atâtea proiecte și ele se întâmplă și este nevoie de expertiză și de oameni tehnici care să urmărească aceste lucrări. Pe mine m-a bucurat întoarcerea sau dorința de întoarcere. Nu sunt neapărat adeptul comparațiilor biblice, dar consider că un fiu rătăcitor trebuie primit înapoi acasă atunci când realizează că acolo este locul lui. Din păcate, nu s-a operat acest transfer sau această detașare, pentru că înțeleg că ar rămâne goluri greu de acoperit în proiectele implementate de Consiliul Județean. Probabil deschiderea și interesul lor de a se întoarce în echipa de implementare a primăriei va fi și ulterior. Și mă aștept ca în formula finală a textului ordonanței să se salveze măcar două treimi din posturile vacante din echipele de implementare proiecte, pentru că altfel putem pune cruce multora dintre proiectele pe care administrațiile publice locale harnice le au. Da, bun, acum că tot vorbim de reorganizări. Haideți că noi am dat o știre acum vreo săptămână, parcă nu mai țin minte exact când, în care am vorbit despre, pornind de la un proiect de hotărâre al Consiliului Local, care practic a transferat, ca să spunem așa, o parte din activitatea societății Salubritas către PubliServe, am presupus și ne-a confirmat unul din directori, parcă Rareș Alexandru, nume predestinat, Rareș Alexandru, nu mai știu cum îl chem, Bogdan Mușat, pe cel de la APASERV, Rareș Alexandru este la Salubritas încă, așa. Sunt nume predestinate de domnitori. Deci, parcă domnul Rareș Alexandru ne-a confirmat că se pregătește o fuziune. Despre ce este vorba? Pentru că lucrul acesta l-am discutat acum 3 ani, de mi-au sărit capacele și am zis, domne, poate e cazul ca societățile astea să reorganizeze, să fie mai puține cheltuieli, să fie alte o viziune asupra ceea ce se întâmplă. Este adevărat sau nu e adevărat? Se face fuziune sau nu se face? Este adevărat. Ce vă pot spune este că de la începutul mandatului am urmărit acest obiectiv de a optimiza activitățile și serviciile publice gestionate de Primăria Piatra Neamț, inclusiv prin entitățile subordonate, și aici ne referim la societățile Consiliului Local, și am încercat să vedem formula optimă de funcționare a acestor societăți. Ce ne-a împiedicat până acum să facem asta a fost insolvența a două dintre societăți, pentru că de la bun început am considerat că există o serie de activități care trebuie să se desfășoare sub aceeași umbrelă, sub aceeași pălărie. O societate mare care se desfășoare activitățile, serviciile publice de curățenie, de zăpezire, reparații stradale, reparații mobilier urban, reparații locuri de joacă și întreținere a spațiilor verzi. Din punctul meu de vedere, pentru a valorifica la maxim atât echipamentele și utilajele puse la dispoziție, precum și forța de muncă, este cel mai eficient să le ai pe toate împreună. Nu mai vorbim de faptul că reușești să optimizezi și să reduci costurile pe partea de TESA, Consiliul de Administrație și așa mai departe. Și cred că cu această frază am lămurit cam cum va arăta o societate amplă care să urmărească derularea acestor activități sub aceeași umbrelă. Haideți să spun eu ceva.
Ce s-a întâmplat acum, ca să, da, să termin ideea? Practic, un ordin ANRSC ne obligă să desfășurăm, să ducem împreună activitățile de dezăpezire și curățenie măturat stradal. Dat fiind acest lucru, va trebui să facem această reorganizare într-un mod etapizat. Adică, practic, unim sau fuzionăm cele două societăți, PubliServe și Salubritas, și ulterior, când va ieși și societatea Urban din insolvență, vom duce și partea de întreținerea spațiilor verzi. Deci va fi o societate mare. În cadrul aceleași societăți. Da. Acum să vă spun ceva. Știți, noi spuneam Salubritas, PubliServe. Nu toată lumea știe că, de fapt, Salubritasul locuia în curtea PubliServe-ului, plătea o chirie pentru spațiul de la PubliServe, își avea utilajele în curtea PubliServe-ului, deci era un fel de... Adică, practic, două nu pălării, se schimbă mare lucru. Două pălării cu aceeași mărie municipală. Nu se schimbă mare lucru, probabil nici birourile nu se schimbă foarte mult. Cu siguranță vor exista mici modificări, dar din punct de vedere funcțional, foarte multe procese tehnologice vor rămâne evidente. Adică oamenii se prezintă la lucru în același punct, de acolo pleacă pe traseul fiecare pentru a-și desfășura activitățile planificate. Acum mă interesează pe mine, cum va arăta? Știu că acolo, teoretic, există AGA, există așa, se face fuziunea, dar trebuie să existe o viziune, nu fuziune, o viziune asupra cum va funcționa această societate. Va avea un director, va avea un director și mai mulți directori adjuncți? Va avea un director și câțiva șefi de servicii cheie. Șefi de servicii. Nu vor fi mai mulți directori. Deci, acum nu vă pot da detaliile până la nivelul care va fi denumirea concretă a fiecarei poziții în parte și câte funcții de, pe parte de TESA vor exista. Cert este că, din punctul ăsta de vedere, urmărim o optimizare a cheltuielilor și a gestionării activităților. Primul obiectiv fiind servicii de o calitate mult mai bună în oraș. Da. Să începem cu întrebări? Cum doriți dumneavoastră, sigur. De fapt, un fel de întrebare sesizare. Bună dimineața! Sub pasaj la 1 mai este o bucată de carosabil găurită, vai de mama ei. Se vede clar unde a început coridorul de mobilitate și unde s-a terminat lucrarea de pe strada Izvoare. Sunt câțiva metri pătrați, întreabă domnul. Chiar nu pot fi aduse, reparați, făcută legătura între cele două lucrări? Limitele nouă ne sunt foarte clare la primărie. Noi nu putem interveni pe o suprafață care nu este a noastră. Fie Consiliul Județean își va asuma această porțiune, fie ne predă nouă în administrare cu hotărâre de Consiliul Județean ca să rezolvăm noi problema. Asta înseamnă în 3 luni. În momentul de față, nu e neapărat. În momentul de față, într-adevăr, e... Domnul primar, cât e amenda dacă mă duc eu și pun acolo? Nu vă pot spune. Întrebați pe cineva cât e amenda, vorbesc cu câțiva oameni, plătim amenda și mergem și reparăm acolo. Da, și nu, Dumnezeu... nu pot face acest lucru. Vom rezolva această problemă. Din punctul meu de vedere există dialog, există deschidere. Cel puțin astăzi putem vorbi despre așa ceva și sub nicio formă nu vreau să ajungem să ne facem de râs în felul acesta. Dar dacă e nevoie, vin și eu cu dumneavoastră, dacă din punct de vedere adică administrativ. Mi se pare nu vorba aceea. Rezolvăm. Adică se întâlnesc două entități administrative și rezultă o groapă. Adică da. E cam... Chiar e păcat. Arată prea bine cele două drumuri și ne batem joc lăsând eu îi mulțumesc, lui porțiunea lui aceea dintre cele Ciprian două drumuri reparate. Da, și eu pentru mulțumesc. Pentru această sesizare, pentru că e chiar normal.
Am mai primit pe WhatsApp, apropo de fuziune, ci că spune cineva, din experiență vă pot spune că desfășurarea activităților de curățenie la o formă 100% privată este mai ieftină de obicei decât cele care sunt gestionate direct de primărie. Asta este o presupunere doar. Da. Dacă avem și argumente concrete în această direcție, aș fi foarte bucuros să le primesc și să le putem analiza. Da, chiar, da. Dar faptul că firmele acestea se fuzionează, hai să spunem așa, fuzionează, este extraordinar. Este un pas înainte. Este un pas înainte. Eu am spus de mult că lucrul trebuia făcut. Întreabă domnul Radu dacă se face astăzi reorganizarea celor două societăți, se are în vedere retehnologizarea viitoarei societăți mari? Dar astfel încât să poată... de 3 ani. Chiar... Nu, eu știu la ce se referă domnul, la o retehnologizare în sensul că, de exemplu, Publiservul să aibă suficiente utilaje să poată desfășura lucrări, pentru că acum ei au niște săptămâna utilaje. Aceasta dar mai... a venit un buldoiscava, un compactor, vibrocompactor nou. În curând va apărea la lucru. Această tehnologizare a fost blocată de datorii foarte vechi, care au grevat inclusiv activitatea acestei societăți. Și de o politică proastă de achiziții. Sigur că da, dar în momentul de față toate aceste proceduri și lucruri sunt clarificate, s-au încheiat leasingurile precedente care au împiedicat practic această desfășurare și dezvoltare pe partea de mecanizare, însă în momentul de față putem spune că deja se trece în etapa de dezvoltare în care nu mai suntem atât de încorsetați de datoriile trecutului. Și asta vă pot spune pe de o parte din perspectiva societății PubliServ, dar și în perspectiva bugetului local, pentru că suntem în plin proces de realizarea emisiunii de obligațiuni. Apropo, și unde ne așteptăm, așteptăm ratingul orașului. Avem încheiat contractul cu societatea de rating, cu Fitch, și așteptăm în câteva săptămâni să primim diagnoza clară care să spună cât de solvabilă este, bun, cât de solvabil este orașul Piatra Neamț. Așteptați să primiți, dar probabil că niște indicii există, că de obicei... Bineînțeles. Și cam care există să... progresiile și ratingurile de oraș pe care le avem în regim bancar intern în momentul de față, care arată o evoluție spectaculoasă din punct de vedere bugetar și al previziunilor bugetare. Piatra Neamț stă foarte bine. Vă amintesc că în noiembrie 2020, imediat după depunerea jurământului, colegii de la Economic au venit și mi-au spus: domnul primar, n-am îndrăznit să vă spunem până acum că nu avem bani. Nu avem bani de salarii și de utilități la școli. Ce ne facem? Asta era situația primăriei Piatra Neamț în noiembrie 2020, la sfârșitul unui an în care n-au fost niște lucrări spectaculoase. Cred că vă aduceți aminte că se făceau doar mici reparații superficiale pe atunci, nu se făceau intervenții nici la rețele de utilități, nici la poduri, podețe, punți pietonale, nici la rigole de pâraie și torenți, nici la locuri de joacă, toate erau învechite și neconforme și prezentau un risc major, nici la parcuri. Acum se întâmplă toate astea și culmea, suntem și cu un cash flow extraordinar, pregătiți să plătim în fiecare zi orice situație de lucrări ne vine de pe lucrările majore, adică cu un buget de dezvoltare foarte generos, dar în același timp bine dimensionat. Ați amintit de emisiunea de obligațiuni, bineînțeles, și de cash flow. Întrebare: câte rate mai plătește lunar primăria? Cam pe unde suntem? Tot la 3,5 milioane de lei lunar. N-a mai scăzut de când cu... Au crescut indicatorii, indicii bancari, motiv pentru care rata este cam tot pe acolo.
Am încheiat, de fapt, creditul către Alpha Bank, prin care plăteam, practic, garanția pentru creditul făcut pentru telegondolă. Cred că a scăzut cu vreo 200.000, deci undeva la 3,3 milioane de lei. Deci 3,3 milioane de lei. Creditul la CEC este achitat, parcă este închis, dar la cele la BCR parcă mai sunt. Mai avem cele două credite la BCR și cel de la CEC, care mi se pare că îl încheiem spre finalul acestui an. Oricum, acolo suma este destul de mică, din câte știu eu. Da, curg întrebări. Apropo de zice, bine, hai să mergem și la una punctuală. Când se va rezolva problema câinilor de pe Alea Tiparului? Acum, eu sper că se referă la 4B de pe Alea Tiparului, că acolo sunt și... Deci e normal să fie câini pe Alea Tiparului, pentru că acolo e sediul de SVSA, dacă nu mă înșel. E în zonă, nu... Da. Da. Ce pot să zic? E una dintre provocările pe care, din păcate, societatea care desfășoară activitatea de ecarisaj nu reușește să o rezolve din cauza, pe de o parte, a faptului că până în acest moment nu au reușit să captureze câinii prin capcanele pe care le-au realizat. Mulți riverani ai zonei, imediat ce un câine este prins în capcană, îi eliberează. Pe de altă parte, nici nu pot interveni în zona pădurii, pentru că acolo ar intra sub incidența legii, fiind un teritoriu pe care nu au voie să intervină, fiind fond cinegetic. Sunt asta o serie... n-am știut-o. Cu fondul cinegetic. E unul dintre impedimentele legale care nu permit celor care fac ecarisaj să captureze câinii în interiorul pădurii și nici măcar, sau dacă îi împușcă, dacă îi tranquilizează, ei oricum, până tranquilizantul își face efect, reușesc să intre în pădure și din nou ajungem sub aceeași interdicție. Asta este situația acolo. Încercăm un parteneriat cu Asociația Vânătorilor și Pescarilor din Neamț pentru a face o acțiune comună. Costel Luncașu, cred că nu s-a uitat la emisiune sau probabil că are misiune. Nu emisiune, misiune, nici emisiune de obligațiuni. Bugetul primăriei golit tot de la PNL. Aici nu poți da vina pe PSD. N-a dat nimeni vina pe PSD, din câte mi-aduc eu aminte. Nici nu ne-am plâns de buget. Din potrivă, pot să repet domnului, care într-adevăr e într-o misiune continuă pe rețelele de socializare. E într-o emisiune, nu? Avem constant pe partea de dezvoltare a municipiului un cash flow de minim 20 de milioane de lei. Repet, bani care sunt suficienți pentru a plăti toate situațiile de lucrări, dacă ar fi să vină în aceeași zi, le putem plăti fără nicio problemă de pe toate cele 65, aproape 65 de șantiere mari de pe raza orașului. Apropo de școli, sunt proiecte pentru montarea de panouri fotovoltaice, astfel încât să aibă școlile o cât mai mare independență energetică? Sigur că da. Am scris proiecte în această direcție. Regret și trebuie să spun public un proiect major scris cu acest obiectiv, prin care puneam panouri fotovoltaice pe acoperișurile tuturor clădirilor publice din municipiul Piatra Neamț, inclusiv școli. Și aici cred că sunt undeva la, erau 43 de imobile vizate pentru astfel de investiții. Proiectul ne-a fost respins și contestația ne-a fost respinsă, dar nu este nimic pierdut pentru că mergem mai departe cu proiectul, îl vom îmbunătăți și vor fi și alte apeluri, fie pe fonduri de mediu, fie pe
PNRR pe această direcție, fie la Ministerul Energiei. Deci e o muncă pe care o vom valorifica în săptămânile următoare. Chiar săptămâna trecută am avut o ședință pe acest subiect cu echipa de scriere proiecte. Am pronunțat cuvântul școli, a venit întrebarea. Care este situația la școala 8, care era în întârziere cu lucrările, și la școala 5? Și ieri am avut discuții cu constructorul pentru a solicita o mobilizare mai bună la școala 8, unde avem așteptarea de a se întâmpla asta. E drept că acolo au fost descoperite și o serie de probleme care au necesitat intervenții punctuale din partea proiectantului și dispoziții de șantier de modificare a proiectului, care au determinat această întârziere. Dar e clar că și constructorul are responsabilitatea de a se mobiliza mai bine și a recupera din aceste întârzieri. Ieri ne-a reconfirmat angajamentul de că va finaliza lucrările până la sfârșitul acestui an, cu recepție finală cu tot. La școala 5 nu mai este cazul să zic. În fiecare zi constructorul îmi trimite poze și îmi dă detalii despre progresul proiectului. Acolo mobilizarea este exemplară. Chiar trebuie să apreciez public acest lucru și la școala 5 probabil vom termina chiar mai devreme. Asta ar fi foarte bine, pentru că ei chiar au probleme și unde sunt acum. Bun, vin întrebările. Foarte bine. Radu Berejan, îl salut pe domnul Radu Berejan. Bună dimineața, întreabă domnia sa, probabil cu experiența fostului polițist. Care este utilitatea sensului girator de la ieșirea din Piatra Neamț spre Roman pentru fluidizarea traficului rutier? Studiile de trafic au indicat că ar trebui să fie un loc unde să se poată întoarce la intrarea în oraș sau la ieșirea din oraș. Deci ideea nu este neapărat de fluidizarea traficului, cât de a oferi un ajutor celor care zic că vor să întoarcă. Pentru că în contextul benzilor dedicate mijloacelor de transport în comun, s-a identificat că va exista această nevoie și pentru a nu fragmenta calea Romanului cu numeroase porțiuni unde să se facă stânga, a fost nevoie de acel sens giratoriu. Trebuie să spun următorul lucru. Proiectele acestea au fost făcute acum, au fost scrise acum aproximativ 4-5 ani. În ultimii 3 ani am căutat să modificăm acele zone, să venim cu soluții tehnice mai moderne, mai de actualitate, în special în perspectiva sensorilor giratorii. Nu că mai venit la o întrebare. Brădet. Aici. Asta cu Brădetul. Atunci să ascultăm întrebarea. Cine a gândit montarea sensorilor giratorii de la Brădet și calea Romanului? Spune domnul Cristian Simion. Și cine a verificat montarea acestora datorită montării proaste ca execuție și ca idee? Eu spune ca idee. Se întâmplă o dată pe săptămână accidente, mai ales la Brădet. Unde o dată pe săptămână? Nu se referă la accidente mortale, la accidente. Dar nu a fost niciun accident mortal. Nu, deci se referă la tamponări. Păi s-au fost două astfel de situații. Eu nu știu. Unul acum aproximativ o lună, sensul giratorului respectiv este dat în funcțiune în acest fel, adică se circulă de când a fost instalat, montat sensul giratoriu acolo, cam de o lună și jumătate. Domnul și primar, au fost două evenimente. Eu pot să înțeleg, dar acum vă spun ca șofer care am și eu câteva sute de mii de puneți, kilometri. Puneți, vă rog, poza cu incidentul de ieri. Nu am. Nu mă interesează așa ceva. E destul de viralizată. Nu, haideți să vă spun ceva. Sensul giratoriu de acolo este inconfortabil pentru șoferi. Mai ales, în momentul de mai față, ales da. Când se va circula obligatoriu pe, și cu banda aceea. Tu ca șofer care vii pe banda de interior și ai un autobuz pe exterior, autobuzul ăla nu are cum să-și respecte banda de mers. Indiferent, poate să fie și Niki Lauda la volan. Nu are cum. Este făcut
sensul giratoriu prost, nu știu, prost, nu-i făcut prost, gândit, e o problemă acolo. Deci, scopul acelui sens girator este următorul. De la podul de la Căprioară. Am înțeles. Nu vei putea merge cu stânga spre gară. Da, e adevărat, am înțeles. Trebuie să faci dreapta. Da. Treci prin spatele alveolei, unde este stația de autobuz. Se intră pe podul de peste Cuiești, de la Piața Centrală, pe banda dedicată pentru mijloacele de transport și apoi pe banda intermitentă se trece pe banda de trafic general. Asta este în perspectiva următorilor 3 ani. Nimeni să nu își imagineze că dintr-o dată bulversăm traficul și gata, spunem stop circulației pe banda dedicată pentru mijloacele de transport în comun. Sunt lucruri care nu sunt clarificate nici la nivelul regulamentelor europene cu privire la transportul public pe această bandă dedicată pe coridoarele de mobilitate. Deci, se face dreapta de la podul de la Căprioara, se vine pe banda dintre pe acel culoar dintre banda dedicată și trotuar, se trece prin spatele alveolei și se va întoarce abia la Brădet. Acesta este scopul acelui sens giratoriu, să facă posibilă întoarcerea către piață, către gară, pentru cei care vin dinspre Vălen sau Buzca Doamnei. Deci eu nu-i contest utilitatea lui pentru fluid, pentru circulație, să ai unde să te întorci, să vii la piață. Eu spun doar că așa cum este el făcut, este, hai să o spunem cu, este prea îngust și este prea din, e prea din scurt pe banda exterioară când vii dinspre terenul acolo. Eu știu, dar poate este... mai poate cineva să gândea și spunea, domne, mai luăm jumătate de metru din trotuar. S-a mai luat. Nu știu. S-a văzut că față nu de este, proiectul inițial, da. Au fost niște modificări. S-a intrat și în trotuar și în loc să se facă o insulă de pământ în mijlocul intersecției, s-a făcut sens giratoriu carosabil, s-a pus pavaj carosabil. Tocmai în ideea în care, când vine tirul, să nu mai trebuiască să facă bucla aia atât de din scurt acolo, ci să poată călca peste pavajul respectiv. Dar... eu stau și mă gândesc că vine un tir și vine un autobuz pe banda de interior. Și autobuzul respectiv mai are în spate o salvare și tirul mai are în spate încă un tir. Ce se va întâmpla dacă se vor apropia? Că se presupune că șoferul de tir este ucrainian și nu știe. Tirul va călca, va intra pe jumătate din pavajul sensului giratoriu. Nu știu dacă fără asta probleme. Nu știu dacă asta este o soluție. De ce să nu fie? Dar vă întreb așa. Haideți să facem următoarea, să facem o emisiune acolo. O facem, chiar n-am nicio problemă. Eu vă spun așa, ce nu înțeleg eu este la băieții ăștia, că eu n-am treabă cu dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți primar și veniți și dați socoteală pentru niște lucruri. Eu care am reușit să fac această modificare. Așa. În loc să fie o insulă de pământ, atunci chiar nu cred că se putea concepe trecerea a două mașini simultan. Știți ce nu înțeleg eu? Mă uitam și eu aici. Hai, vii să ieși din piață și pe logica aceea pe care mi-ați spus-o cu ca să intru în piață și vin de acolo, mă duc în sensul giratoriu, deci ocolesc, eu ca să ies din piață am posibilitatea pe marcaj să fac stânga. Da, este semafor. Va fi semafor. Va fi aici. Semafor. Da. Dar până va fi semafor acum, eu pot să fac stânga pe marcajul care există? Da. Pot să fac stânga. Știți ce înseamnă, știți ce înseamnă să fac eu stânga acum acolo? Toți șoferii care sunt în piață și au un pic de așa, nu fac stânga. Pentru că blochează circulația. Pentru că este mai simplu și mai eficient să mergi și să faci stânga la podul de la Căprioara. Să faci dreapta și să te întorci pe acolo. Exact. Adică este mai eficient. Dacă tot avem o idee, hai să mergem să facem, de ce? Adică, nu știu, mi se pare că cei care au gândit această schemă de circulație au pe undeva... Sunt și imperfecțiuni, da. Au niște probleme. Au niște probleme. Și eu am semne de întrebare de pe care nu mi le pot răspunde. Au... și abia aștept să văd la finalul proiectului. Pentru că
într-adevăr, este greu să, să anticipezi tot cum va funcționa întreg sistemul de semaforizare și traffic management inteligent cu configurațiile noilor drumuri, când ne referim la toate cele trei artere principale despre care vorbim. Vorbeam de câinii de la tiparul lui, am primit două mesaje. Asociația noastră, alături de altele, se gândește serios să participe la următoarea licitație publică pentru Canișa din Piatra Neamț. Mai multe detalii vor fi făcute publice în zilele următoare. Domnul probabil consideră că eu știu care este asociația lui, nu știu, Davide Maiola, deci probabil că este o asociație care se ocupă de câini. Așa, Foarte bine, le spun de 3 ani să participe la licitații și să-și asume ei rezolvarea problemei câinilor vagabonzi din Piatra Neamț. Pentru că eu cred că cel mai bine poate fi rezolvată o problemă doar atunci când se implică oameni direct interesați să o rezolve. Așa, și uite, apropo de asta, un alt mesaj, bună dimineața, spune doamna Oana, activitatea de ecarisaj ar trebui, în opinia mea, să fie un centru de gestiune separat, astfel încât să vadă clar ce bani se cheltuie și respectiv intră în urma acestei activități. Dar se văd foarte mi s-ar părea lipsit de etică să se facă profit din această activitate. Probabil că e legat și de chestia cealaltă care se spunea cu o societate comercială este, bineînțeles, interesată de profit, pentru că altfel nu are cum să existe. O asociație de voluntariat care are acest spirit caritabil este interesată să rezolve problema. Eu am spus-o răspicat la toate întâlnirile pe care le-am avut cu asociațiile. Din păcate, până acum, temperamentul și atitudinea pe care aceste asociații le-au avut în întâlnirile directe a fost primăria să dea. Primăria dă, dar voi faceți, veniți cu inițiativa. Din punctul meu de vedere, așa ar trebui să funcționeze lucrurile. Da, primesc multe mesaje, trebuie să fac eforturi ca să le pot. Apropo de sensuri giratorii, cineva spunea pe bună dreptate că un sens giratoriu de genul acesta, în care să poți face o întoarcere, este bun când poate să întoarcă și un tir în el. În sensul de la Brădet, conform calculelor și randărilor făcute de proiectanți, s-ar putea întoarce, într-adevăr, dacă se intră și pe a doua bandă. De asta spun. Dar poate adică, să întoarcă deci, oamenii ăștia care sunt cu volanul în mână, ei spun și domne, zice, eu sunt șofer de tir, zice. Unul nu. Dintre șoferii primăriei a lucrat pe autocar, făcând curse internaționale an la rând. Și acum, văzând dezbaterile din social media, colegul meu i-a chestionat pe ai lui colegi, despre care știe că tranzitează frecvent Piatra Neamțul pe variantă, cu autocare de 18 metri, cele mai lungi cu putință cu care se și face transportul de persoane internațional. Și mi-au zis că este genial cum este pe variantă. Este mot-a-mo expresia colegului meu, unanimă din partea foștilor lui colegi de... Acum, cum să vă spun, cum se circulă acum pe variantă este net superior la ce era înainte. Fără discuție. Nimeni nu spune că nu se circulă bine. Singur, deci haideți să vă spun că întotdeauna mai binele este... Știți cum e exact. Cu mai bine. Deci nimeni nu contestă că s-a făcut pe variantă ceva. Problema este în felul următor. Și este logic ca omul când spune, dom'le, s-a făcut, este ok. Bă, dar acolo este o problemă. Dar eu știu așa, dacă unul spune că ești beat, nu ai problemă. Îți spun doi că ești beat, te uiți în oglindă. Când îți spun trei, te duci și îți faci o testare. Deci, problema, uite, spune doamna Gabriela Pieper. Mă refer, zice așa, doamne, rezolvați problema, montați o cameră și după aia faceți analiza pe ea. Păi da, dar faceți o analiză cu specialiști pe ea. Așa că șoferul de la primărie și-a întrebat prietenii, acum eu dacă îmi întreb prietenii acum pe Messenger și îi spun, bă, cum vi se pare? Dar nu a cerut o părere de
prin care să vină și să ne zică, vai, cât de frumos e. I-a întrebat ce părere aveți, cum se circulă acum și cum... Cum se circulă cum se circulă este adevărat. Despre sensul giratoriu de la Brădet. Domnul primar, eu vă spun un lucru. Sensurile giratorii din Piatra Neamț, nu știu câte dintre ele respectă normativul de sens girator. Deci, dreptate. Da. Este o mare tâmpenie. Cel de la intersecția dintre Bistriței cu Petru Movilă și cel de la intersecția de la intrare din oraș de pe General Dăscălescu. Deci, cu este o mare porcărie. Eu vă spun pe aia dreaptă. Ce s-a făcut și acolo la intrarea în zona magazinelor de la autogară, acolo, intrarea la Kaufland sau Kaufland, ce mai fi pe acolo. Păi care este diferența între cel de la Brădet și cel de acolo? Asta vreau să vă spun. Eu am spus că ăla e o mare porcărie, eu n-am spus nimic despre ăla de la Brădet. Mie ăla de la Brădet mi se pare mai meschin ca cel de acolo. Ăla este meschin și e greu de circulat în el. Dar ăsta e mai meschin. Pentru că așa e configurația străzii. Bun. O să-i rog pe colegii din centrul de comandă să facă niște capturi video din zona intersecției de la Brădet și le discutăm împreună. Cu mare drag, dar poate aduceți și pe cineva din comisia rutieră. Sigur. Care să fie, cum să zic eu, cu patalama de... Un inginer de trafic, chiar doi. Pentru că recent mi-a scris o tânără absolventă de traffic management de la Cluj că ar dori să se implice în optimizarea acestor coridoare și consider că este o persoană obiectivă care poate avea și critici și situații punctuale pe care să le aprecieze. Așa, e foarte bine asta, pentru că multă lume spune, domne, zice, hai să vedem competențele celor din Comisia Rutieră, că nimeni nu poate să știe cum se face traficul dacă ești doar ai cartea de consilier sau vii cu nu știu ce. Bun, hai să mergem și spre alte subiecte, că tot vin și nu vreau să fiu foarte tare înjurat. De la, am văzut ceva și neapărat trebuie să găsesc printre o doamnă întreabă și aș vrea să citesc Delia Otomega. Domnule primar, cu tot respectul, ce facem cu locurile de joacă din oraș? Multe sunt capcane pentru cei mici. Nu mai spun de leagăne, lupte, tobogane, mizerie, iarbă, cât copiii, pe unele dintre ele, da? Chiar nu putem rezolva problema asta, bănuiesc că nu costă chiar atât de mult. În costuri uriașe. Da. Imaginați-vă că din aproape 50 de locuri de joacă din oraș, cu Chiu cu Vai am reușit să salvăm jumătate și pe restul să le închidem sau să le modernizăm. 12 s-au închis automat pentru că efectiv erau pericole publice pentru copiii noștri. Și am prima responsabilitate de a mă îngriji de siguranța copiilor și a tuturor cetățenilor. De asta uneori am luat și măsuri nepopulare cu acest obiectiv de a mă asigura că nu se poate întâmpla vreo tragedie. Am investit bani cât nu s-a investit în, nu știu, ultimii 10 ani la un loc, în locurile de joacă din municipiul Piatra Neamț și am realizat până acum 6 locuri de joacă ultramoderne, unde mai este încă de investit. Dar trebuie să ne imaginăm că numai în ultimii 3 ani prețul tartanului s-a dublat. Motiv pentru care a trebuit să facem niște compromisuri. Să îmbunătățim situația locurilor de joacă acolo unde am reușit să facem aceste investiții prin licitații publice cu echipamente care au minim 10 ani garanție, tocmai pentru a face o transformare pe termen lung. Anul acesta tocmai am încheiat contractul pentru alte 10 locuri de joacă noi. Da? Am făcut în primul an de mandat un loc de joacă, în al doilea 3, acum în al treilea tocmai am semnat contractul pentru alte 10 locuri de joacă și la anul mai scoatem încă o dată la licitație următoarele 20 de locuri de joacă. E complicat ca într-un singur mandat să rezolvi toate problemele orașului. Nu, nimeni, eu știu că nimeni nu cere... toată lumea ar vrea să avem
Scopul acestei, fiecare cartier, știți, lucrurile bine scopul, puse la scopul acestei emisiuni, cel puțin din punctul meu de vedere, este ca oamenii să vină, să vorbească. Exact. Vor fi și răutăți, vor fi și lucruri bune, dar din ele poate rezulta o proiecție pentru viitor din partea administrației locale. Sau cetățeanul să vadă că există o asemenea proiecție, cum e în cazul exact. Acestor locuri de joacă. Deci, chiar dacă poate părea iritant uneori că se capar aceleași întrebări. Dar nu sunt deloc iritat. Eu am spus cât se poate de rezonabil consider care este planul. Ce am făcut până acum în acești 3 ani și ce urmează să fac la anul, eu consider că deja sunt mare parte dintre aceste aspecte măcar puse într-un orizont de rezolvare. Cu locurile de joacă, într-adevăr, subiectul este foarte sensibil pentru că tocmai anul acesta a trebuit să închidem 12 locuri de joacă, definitiv, să le desființăm și în locul lor, pentru a nu rămâne un peisaj sumbru și anost, să facem niște zone verzi de agrement pentru toate vârstele, unde se poată să se bucure și copii cu diverse amenajări pe aleile pietonale și cu un mobilier urban decent, iar locurile de joacă trebuie să fie atent poziționate, în așa fel încât la 5 minute, 10 minute de mers pe jos de la bloc să ai acces la un loc de joacă ultramodern unde se bucure copiii de toate vârstele. Bun, mai trebuie și spații pentru asta. Exact. Altă întrebare. În afară de strada Calistrat-Hogaș, ce alte străzi adiacente culoarelor de mobilitate? Asta nu știu dacă e adiacentă culoarelor de mobilitate. Nu e adiacentă, chiar paralelă. E paralelă, da. Dar nu mai contează. Așa probabil că asta. Vor intra în reabilitare. Vor intra pe fonduri proprii sau pe fonduri atrase. Sensul giratoriu, mă rog, e o explicație ce înseamnă sens giratoriu. Nu mai intru. Mă interesează partea cu străzile. Sunt multe străzi aflate în reabilitare pe buget strict local. Cele mai multe sunt în fază de proiectare, de elaborare a proiectului tehnic. Aici vorbim despre strada Ștefan cel Mare, strada Castanilor, strada Răsăritului, e o stradă ce urmează să fie reconfigurată. Tocmai se finalizează lucrările pe strada Dumbravei. S-a lucrat pe Alia Tineretului. E greu să spun acum toate străzile pe care s-au făcut lucrări de reparații. Urmează strada Ștefan cel Mare, strada Alexandru Lăpușneanu, piața 22 decembrie. Toate aceste proiecte strict pe buget local. Da, alte întrebări. Și alte 13 străzi sunt pe parcurs final de realizarea proiectului tehnic. A trecut de Comisia Tehnico-Economică și aici sper să nu omit vreuna. Este strada Fermelor, Bulevardul General Dăscălescu, strada Orhei, Dacia, Republicii, piața Ștefan cel Mare, Mihai Eminescu, Lămâiței, da. Ozana și cred că mai și Bistriței. Nu știu, cred că întrebare. Le-am spus toate. E nevoie musai de o variantă ocolitare a orașului, acum mai mult ca niciodată se vede necesitatea acesteia. Așa este. Sunt ceva planuri de viitor pentru a se implementa un astfel de proiect? Întreabă domnul Ciprian. Da. La ultima mea vizită la București am avut o vizită alături de președintele PNL Neam George Lazăr la CNAIR, unde am vorbit cu conducerea CNAIR despre drumul expres Piatra Neamț-Bacău, să aflăm care este stadiul și despre variantele de ocolire a orașului Piatra Neamț, care să facă fluentă intrarea în oraș odată cu finalizarea
drumului expres Piatra Neamț-Bacău. Și în perspectivă de legarea către Târgu Neamț la autostrada ce va face legătura între Târgu Mureș și Ungheni. Dacă despre drumul expres știm că există niște întârzieri în elaborarea studiilor și acestea studiilor geotopo care sunt necesare elaborării studiului de fezabilitate, și undeva la finalul lunii septembrie vom avea finalizat studiul de fezabilitate și vom putea merge mai departe către faza de proiectare și execuție, către sfârșitul anului să se scoată la licitație și contractul de proiectare și execuție. Pentru varianta ocolitoare așteptăm o mobilizare din partea Consiliului Județean sau măcar să ne permită nouă să preluăm acest proiect. De ce să vă permită? E vorba de chestiunea administrativă. Pentru că în momentul de față, da, deși în mod normal, fiind vorba despre un interes obiectiv, direct, al municipiului Piatra Neamț, ca aceste variante ocolitoare să se realizeze într-un timp cât mai scurt și eficient, este mai bine de un an de când se vorbește în spatele ușilor închise despre variantele ocolitoare, discuții la care noi suntem invitați să participe și municipiul Piatra Neamț. Nu ne interesează să furăm căciula nimănui, nu ne interesează să pozăm un eroi salvator, ne interesează ca acest proiect să prindă contur. N-are decât Consiliul Județean să își ia laurii pentru realizarea acestei investiții. Ei au deschis subiectul la CNAIR foarte bine, felicitări, să ne permită și nouă să intrăm în acest parteneriat, tocmai pentru a urmări îndeaproape acest proiect. Da, Delia. Trebuie să menționez că de un an de zile, pe subiectul variantelor ocolitoare ale municipiului Piatra Neamț, nu s-a avansat deloc. Delia Otomega revine. Vă mulțumesc pentru răspunsul cu locurile de joacă. Nu cere nimeni imposibil. Sunt conștiente că este vorba de un efort colosal, spune domnia sa, pentru a face locuri de joacă moderne, dar și cele existente ar fi o bucurie pentru cei mici dacă ar fi îngrijite. Și acum, întrebări, deja suntem pe final, dar Cosmin Murariu, înainte se mai spălau pubelele de gunoi, acum și cu vremea caliculară, multe miros foarte urât. Ar trebui reluat această activitate măcar de două ori pe an, spune domnia. De acord. Voi verifica să văd unde s-a blocat acest lucru. E într-adevăr o responsabilitate care nu apare în contractul de delegare de gestiune cu societatea Brandner. Această activitate de spălare a pubelelor și trebuie rezolvată cumva. Întrebare foarte importantă, spune cel care trimite. Când vor avea loc următoarele întâlniri cu cetățenii? Spunea domnul primar că se vor face mai des. Anul acesta se pare că a fost doar una. Zice. Nu a fost doar una. Au fost, din păcate, într-adevăr, prea puține întâlniri. Și vremea ne-a împiedicat. Au fost și situații în care am fost nevoit să plec în diverse delegații oficiale pentru semnarea unor contracte foarte importante pentru oraș și agenda este una foarte încărcată și am reușit pentru o mai bună planificare să-mi pun miercuri după amiază aceste întâlniri cu cetățenii. De multe ori s-a întâmplat ca vremea, fie canicula, fie ploaia, să nu permită desfășurarea și planificarea acestor întâlniri. Săptămâna viitoare chiar voi anunța public în acest weekend unde vom face întâlnirea. Și dacă acum în cadrul emisiunii dumneavoastră sunt persoane interesate de această întâlnire, poate ne spune și domnul ne face o propunere de loc unde să ne întâlnim. Nicio problemă, imediat dacă face. Acum eu o să mai citesc câteva dintre întrebări pentru că așa e corect. Încă o întrebare, de ce... Stați un pic, că mi-a sărit. De ce în zona Dărmănești, bloc 40, strada Grigore Oreche, nu se montează sheltere? Este un miros îngrozitor, muște cu miile. Se pot lua măsuri în acest sens? Sigur că da. Avem un proiect deja aprobat și în curs de implementare, prin care vom monta la nivelul municipiului Piatra Neamț 100 de sheltere îngropate și cred că în acea zonă, pentru că Dărmănești într-adevăr e deficitar din acest punct de vedere,
vor fi mare parte dintre acestea. Se mai are în vedere realizarea pieței 22 decembrie ca zonă pietonală? Era o idee mai veche a administrațiilor anterioare. Tocmai am spus că e în proiectare și viziunea mea pentru acel loc este o zonă în care să avem evenimente de, nu știu, comunitate, de evenimente gen târguri care să se desfășoare acolo. Da, deci un proiect în care să egalizăm nivelul asfaltului cu trotuarele în perspectiva unui pietonal îmi sună de viitor acolo. Ok. Mai sunt multe. În cazul în care strada Alexandru Lăpușneanu intră în reabilitare, propun să analizați oportunitatea de a schimba amplasarea parcărilor din partea stângă în partea dreaptă pe segmentul Lăpușneanu-Liliacului, deoarece sunt foarte multe intrări pentru case și dacă parcările s-ar schimba în partea opusă, cred că s-ar putea crea câteva locuri de parcare în plus. Vă mulțumesc și eu mulțumesc tuturor celor care pun întrebări, tot mai vin, dar atâta a fost emisiunea. O idee interesantă pe care le voi care avansa proiectanților. Noi n-am mai apucat să discutăm. Mai vin și săptămâna viitoare. Venim și săptămâna viitoare, dar cred că e mai bine așa. Mă bucură interesul pietrenilor. Eu de asta vin săptămânal, în măsura în care îmi permite timpul, la emisiunea dumneavoastră și particip cu drag la orice, onorez cu drag orice invitație de acest gen, pentru că este de responsabilitatea mea și este o foarte bună oportunitate să explic oamenilor și să le clarific măcar unele aspecte. Știu că toți au până la urmă așteptări rezonabile și nimeni nu se așteaptă ca dintr-o dată să le rezolvăm pe toate, dovadă fiind și răspunsurile doamnei cu locurile de joacă. Cred că toată lumea este conștientă de faptul că se întâmplă ceva în oraș, că este voință, că ne dăm tot interesul să rezolvăm toate aceste probleme și că avem o proiecție pentru soluționarea fiecăreia dintre problemele orașului. Eu cred că ne putem a fost opri o emisiune aici. Reușită din punctul meu de vedere, da. Eu mă bucur foarte mult că apar tot timpul persoane noi care întreabă. Am încercat să fac abstracție de comentariile vădit răutăcioase care nu sunt întrebări. Da. Și de cele care au lăudate și... Dați-mi voie să mai zic un lucru care mi se confirmă pe zi ce trece și care arată diferența între ce sunt oamenii în social media și ce sunt în realitate. Unul dintre cei mai vehemenți contestatari, care în fiecare zi vine cu cel puțin 20 de sesizări sau probleme pe care le prezintă ca fiind de un absurd extraordinar în oraș, în rețelele de socializare are această îndeletnicire și preocupare continuă. Iar atunci când ne întâlnim față în față, deci o persoană reală, vie, care trăiește, care gândește, în interacțiunile față în față are un comportament total diferit. La câteva ore, acum vreo 2 ani, se lucra pe strada fermelor și eu eram sâmbăta, așa mergeam să văd cum lucrează băieții. Claxoane insistente din partea unei persoane, a trecut mașina, n-am văzut cine, întoarce și era respectivul individ. Acum câteva ore spunea că se lucrează în bătaie de joc pe fermelor, a venit să mă ia în brațe, că în sfârșit se gândește cineva să facă strada aia. Țineți minte cum arăta fermelor înainte. Bun, acum să vă spun, acum două zile la biserică, există chestia aia cu dedublarea, știți? Da, acum două zile la biserică multiplă. M-am dus să mă rog și eu ca omul, fără să pun poze pe Facebook, fără să îmi doresc neapărat, vreau să îmi găsesc un moment de liniște, când, trecând pe lângă el, întinde mâna, nu mai îmi dădea drumul la mână, că cum o duc, dacă mai pot, dacă sunt bine, dacă e tot în regulă. A luat-l consilier. Să vedeți, nu, după, interesează... să vedeți după aceea ce bine faceți totul. Nu mă las consiliat de persoane care au atitudine duplicitară.
Da. Dar asta este ca să facem diferența între social media și ce își doresc persoanele să fie acolo și care este realitatea. Chiar dacă depășim 2 minute 3, sunt întrebat, sunt rugat să întreb când se termină chestia asta cu țeava în intersecție. Astăzi, după amiază, ar trebui să finalizăm. Pentru că, într-adevăr, legătura, este foarte greu. Este foarte complicat, dar este un lucru pe care nu îl putem... Lumea întreabă când se poate... S-a lucrat intens ieri, se lucrează și astăzi. Astăzi, spre după amiază, se finalizează tronsonul respectiv, se trece cu țeava spre pod și probabil mâine se va realiza porțiunea de legătură dintre... țeava realizată până în prezent pe Traian și supra-traversarea de lângă podul de la spital. Și atunci asta întreb eu. Dacă se ajunge cu țeava aici, se termină cu șantierul, se mută pe Decebal. Ce faceți cu Traian pe culoarele de mobilitate, pe lucrări pe culoarul de mobilitate? Mai sunt de făcut niște lucruri. O serie de canale și de branșamente pe care trebuie să le realizeze cel mai probabil Moldocoro în colaborare cu APASERVOL de-a lungul rețelei recent înființate, dar putem preda amplasamentul și front de lucru către constructorul care e și Moldocoro acolo, ca să spunem. Exact. Pot lucra foarte și bine împreună vor începe și să se coordoneze. Că-l predați, înțeleg. Dar vor începe frezarea ca să toarne cumva într-un timp rezonabil. Va fi o ședință tehnică luni, la care invităm atât constructorul de la rețeaua de apă, cât și de pe coridorul de mobilitate, tocmai pentru a coordona și mai bine aceste intervenții. Pentru că, într-adevăr, vor exista câteva situații. De exemplu, sunt cămine unde se va interveni cu prefabricate și acolo execuția este rapidă, dar sunt și situații unde se va turna, practic, beton pentru că va trebui realizate cofraje la fața locului între rețelele care există acolo, pentru a nu afecta rețelele care există acolo. Ei, aceste situații punctuale trebuie să le discutăm individual și mai sunt și alte lucrări, cele legate de traffic management, care trebuie de asemenea sincronizate cu cele de la coridorul de mobilitate. Eu înțeleg, dar cum să vă spun, a fost foarte greu. Lumea s-a aliniat cu circulația, cu tot. Acum toată lumea zice, domne, hai deodată să rezolvăm cum s-a rezolvat pe centură, să rezolvăm măcar până la pod o primă fază a culoarelui de mobilitate. După aceea să vedem ce-i cu mai departe. Însă pot să anunț și la dumneavoastră în emisiune, că tocmai pentru a reduce din perioadele de intervenție pentru realizarea asfaltului, pentru că ar, în momentul de față, la cum este scris proiectul, ar trebui să venim cu stratul de egalizare, strat de binder. Întâi se frezează, se vine cu strat de egalizare, strat de binder, apoi se ridică capacele la cotă, așa cum s-a întâmplat pe Dimitrie Leonida și pe Mihai Viteazu. Aici încercăm să, am cerut proiectantului să vină cu o dispoziție de șantier prin care să punem capace autonivelante, care presupunem că va duce la o îmbunătățire a timpilor de lucru. Adică, practic, nu va mai trebui să mai facem atâtea activități care să ne întârzie până la stratul de uzură. Înțeleg. Și presupune și o lucrare mult mai fină din punct de vedere al cotei la care sunt capacele și stratul de uzură. Ne oprim aici. Mulțumesc pentru participare, pentru răspunsurile la întrebările oamenilor care au sunat. Mulțumesc pentru faptul că ați fost atâția în emisiune și ați participat la ea. Să ne vedem sănătoși la următoarea emisiune, la următoarea cafea, dulce, amară, cum o fi ea, cu lămâie, fără lămâie. Cele bune, numai bine!